Airbag. Rufe albe, rufe negre, purtate prin lentoarea oamenilor. Nopți desprinse de cârligele umerilor, haine trăite și aruncate în apele dimineților. Ce poate ieși din asta? Izbitura accidentală a unor corpuri frumos îmbrăcate, rulând cu mii de gânduri la oră în momentul impactului. Apă. Dimineți vagi, exfoliate de sensuri, mâini ruginite, priviri leșioase. Patul se strânge în jurul meu, pumn de copil nemilos. Spațiile s-au închis, fermoarele și-au strâns ecartamentul în piele. Tai lumea prin interstiții obscure. Pe trotuare băltește un trecut unsuros, trec palma pe ochi într-un gest de dilit. Prin stații tremură umbrele, așteptări de oameni ploioși, mirosul de câine, tandru și ud. Motoare. În camera asta au fost veri toride, întunecări, reflexii în oglindă, o femeie grăbită prin razele filtrate ale dimineții de după, vărsate pe parchet vodcă, tequila, tutun. Afară, motoare despică valurile de căldură, ca niște rechini. Lamă zimțată. Mă retrag sub frunte. La capătul drumului, noaptea învântură nisipurile negre prin trupuri străine. Cei plecați încep să-și dezmorțească tendoanele în sângele meu gros ca un grumaz de animal încolțit. Le aud setea cum se izbește de zidul celulelor. Îmi agăt suflul în cineva. Respir mai departe. Amin. Dragul meu, ești al nimănui de fapt. Nici nu mai știu cum te cheamă. Literele se amestecă. De fiecare dată iese numele altui bărbat, ca la o extragere loto la care iar nu câștig. Am făcut o talie subțire de la mersul furișat printre lucruri. Sunt o femeie frumoasă, insensibilă, mai nimic nou. O mai știi pe maică mea, ea te iubește încă, probabil pentru că nu te-a cunoscut. Totul e cum știi, există zile nopți, furie lacrimi, zâmbet plictis. Trec prin mine senzații lucioase ca fulgerările unor bancuri de pești. Nu durează. Închid tot sub dermatograf, alunec în adâncul acestui chip versatil. E adevărat, deși nu mai știu cum te cheamă, te șoptez des ca pe o rugăciune. Încrucișez picioarele în semn de amin. Suntem aproape să inhalăm ultimul fum, să tragem cerul gurii peste, să întredeschidem mecanismul glisant al zilelor, în care oamenii repetă oameni, poveștile repetă povești, iar tu te repeți calm în mine. Zâmbetul dinainte, la fel cu zâmbetul de după. Trecem pe alt program. Alta ar fi senzația tare din altă piesă ce ar urca tenace pe alt trend. Alt televizor, altă mașină, altă stradă, femeie și țară. Dar noi suntem noi. De asta nu ne scuturăm până la buza pământului. După amiază însorită, se poartă haine crescute din piele, pudre roz palid. Dacă te așezi pe un scaun înalt în fereastra unui bistro, lumina proiectează spre sală un contrăjur atât de frumos încât auzi zbaterile dese ale aripilor încercând să scape din borcanul mental. Oftezi, deschizi laptopul, updatezi un status. Sunt fericit. Am o viață atât de frumoasă încât n-are cum să dureze. La nici 2 metri de tine, cineva înmormântează ceva într-un Blackberry. Scrie-mă cu ceva, scrie-mă cu orice. Rupe-mă,
plânge-mă. Când moare unul altul, e al naibii de greu să-ți găsești cuvintele. Oamenii-s ca hainele. Cu cât sunt croiți dintr-un material mai subtil, cu atât cad mai frumos. Anestezie. Beau orice lichid care mă face să semăn la față cu frica, surpări de fibre de colagen, zâmbet tâmp, geamul deschis, plouă, asfaltul fâșie, țin întregul pământ pe volan. Lumea e un punct fix în jurul căruia mă învârt cu viteză, încasând sub anestezie șuturi, bolborosind alcool și adevăruri necontrolate. A venit iarna. Curvele de pe mătăsari poartă cizme, se pălmuiesc peste fund. Îmi invidiază mașina. Ele nu știu că în spatele farurilor e doar o altă femeie cu priviri scurse, tutun și rimel obosit. Într-o noapte o să cobor să le dau lor toți banii, pentru un sărut tandru pe gâtul sleit, o să-mi destup gura ca pe un dop de șampanie și cu limba înfundată în gâtlejul lor larg o să ling până la capăt. O să o iau agale spre centru, cu 2 sticle de vodcă sub braț. Atunci o să pot să plâng potolit și să îmbrățișez toți oamenii ca pe niște rude vechi și sărace. Fortral. Nu l-am, dar un fortral ar fi excelent. Fortral, fratele mic al plasturilor de morfină și al nopților pline de scrâșne de fier pe fier, tren ruginit, invadat de soldații beți. Paralizia ar fi un noroc tras la loto înaintea plecării pe front. Știu, mamă, cum ai murit pe furiș, zoaiele curgându-ți leneși prin sfinctere, trup putred, segmentat de amintirea mâinilor tatei, dezertat lângă altă femeie, fără puroi, fără cancer, măcar pe moment. Zarul cade iar pe singurătate. E bine să fii strâns unit cu tine, chiar dacă te dizloci din atâtea îmbrățișări. Joc vați ascunselea, înșurubesc cu mintea gratii de aer, mă caut în debarale, în capoatele tale destrămate, uși crescute în clar obscur, rătăcesc în tunele de furnal părăsit, iritată de ciclurile, defilând în formol și placente. E Paștele. Tata cu noua lui femeie merg la preot pentru lumină, sunt oameni de treabă. Și nu la mamă. Și de fapt nici nu știu dacă un fortral m-ar putea ajuta să trăiesc viața ca pe o poezie anapoda, recitată în grabă și nedureros. Până la urmă, rămâne să aștept să crape mortarul. Ceasurile să ticăie invers, tac, tic. Și eu să mă strâng iar în tine. În roșu. Trec limpede prin bărbatul consumat. Îl dezlipesc de pe clavicule și îl trăiesc, scurt și în liniște, ca și cum aș fuma țigara de după. Nu alunec, nu cad sfâșiată de o parte și de alta așteptărilor lui. Sunt o femeie înaltă și dreaptă, o lamă de sabie. Trec prin sângele lui zbârnâind. Îmi stă bine în roșu. Marlboro Lights. Suntem dragostea vieții noastre. E ceva natural și frumos ca femeia întinsă lângă noi, supusă, nemachiată, gura moale, contur simplu, vag delimitat, corp strâns pe vertebre. Bine crescută, a luat cu minte. Nu-și revarsă conținutul, emoțiile sunt indecente. Nu ne provoacă, nu ne face să oglindim. Vine simplu, ca apusul ce ne umple ochii de sânge, în timp ce se lărgește vagin peste orașul plin de credințe permanent în erecție. Ne agățăm de bocetul femeii la fiecare mormântare. Talentul ei de a plânge înfocat
toți morții, ca și cum ar fi avut orgasm cu fiecare din ei, înainte sau după moarte. Ne plac trădările infime, saltul dintr-un rol în altul, zâmbetul reflex lustruind realitatea. Suntem dragostea vieții noastre. Naturalețea gesturilor automate, mitraliere perfect unse, pumnul pornit spre dinții tâmpitului care deranjează cu adevăruri. Stăm întinși în paturile de sub asfaltul aceluiași oraș. Punem un braț peste corpul vecin, pretextul ultimului orgasm mediocru. Răsuflăm ușurați, suntem liberi și simpli. Nu o să ne despărțim, pentru că respirațiile noastre o să-și încolăcească mereu microbii și fumul undeva, sub cerul plin de stele spermatice. Samsara. Globule roșii, oase, ceva substanțe active, totul amestecat în vagoane grele de noapte, obișnuitele de raieri de la vis, aluneci, te ștergi de sudoare. Se schimbă sensurile, dansul reîncepe de cealaltă parte, cu aceleași personaje în plină mizerie, fumul, veșnica sticlă de vin, uiți să întinzi mâna, să iei, să dai banul sau dragostea. Vezi pielea dincolo de ultima celulă, spatele gol arcuit în fereastră, mișcarea lentă a serii, atingerea aerului, pornirea bruscă de a distruge, ceață, falduri groase de liniște. Din apele nopților ies ființe pe jumătate vii, mișcările lor înnegurate fracturează oglinzile. Azi am văzut un bărbat care mă iubea și brusc dimineața a crescut mare cât o amiază, cu soarele luminându-mi trupul în formă de cruce. Uneori frumusețea are efectul ăsta. Te încremenește într-o admirație uluită. Nu mai știi ce să faci cu mâinile, cu tine, cu ceilalți. Mușcă din tine cu pofta unui luminos până când uiți că ai fost altceva. Dar acum trăiesc iluzia. Devotamentul câinelui față de stăpânul cel crud, tremurul condamnatului în fața Plutonului. Sunt femeie, pentru că azi am văzut un bărbat care mă iubea. M-ar fi primit sub talpa lui. Afterlife. Ieșirea din vis, mirosul de ars al mâinilor, incendiul în care trupurile s-au prăbușit cu ecouri lungi pe interior. Vuietul de vapoare în naufragiu, groaza îmi smulgea diamantele de la gât, goana pe culoare de subțirimea venelor, marea pompa cu furie sângele transparent. Rugul pe care a ars părul lung, roșu, limba, pielea roșie, plină de semne ciudate și coduri despre iubirea aproapelui, cu tremure interioare, vârtejul din centru schimba planete, năștea națiuni. Acum prezentul, lumina lăptoasă a pământului, oamenii larvă, fericirea și așteptarea cuțitului. Pavilionul. Cerul se scurge pe piele a cadea. Vreau să-mi deșurubez capul, să nu mă mai simt. Să înghesui în el portofelul aproape gol, hârtii, rujul, celelalte lucruri neterminate și atât. Dar nu pot decât să mă țin cu o mână de cealaltă. Să-mi imaginez că țin mâna altcuiva și să tac. În timp ce în liniștea amiezii, câinii se lipesc cu dragoste de praful orașelor, iar orașele se lipesc gâfâind de planetă, peceți îmblănite pe o scrisoare uriașă, veche, niciodată trimisă. Azi în pavilion am primit în perfuzii doza de realitate, plânsete, milă și rudele aferente. Live from the skies,
Jesus Christ Broadcasting. Uneori plecarea impresionează, dispare careva, intră o gheară, apare o groapă, uiți un cuvânt, poate nici n-a existat, inventezi altul, sentimente, interjecții și lumea al căror centru te crezi. End of story. Trăiești